Salutare! Lucrăm astăzi la un iPhone 13 care aparent nu pornește. Îmi zicea că apare un logo, dar nu știm nimica. Îi legăm cablul de alimentare. Ne uităm aici sus să vedem ce se întâmplă. Am mișcat toată masa. Da, deci reacționează ca și cum ar avea un scurt. Bun. Hai să îi deconectăm. Am să chiar îi deconectez ecranul complet. Da. Bateria era și deconectată deja. Vedem acum cum reacționează. Bun. E aceeași chestie. Da? Câteodată este un scurt aici pe flexul ăsta de proximitate, dar în cazul nostru e total diferit. Hai să vedem dacă chiar nu-i punem sursa. Să vedem dacă vedem ceva încălzindu-se așa și fără să mai montăm sursa dânsului. Punem camera așa deasupra telefonului și leg iarăși USB-ul. Da, dar nu văd nimica. Nu văd nimica care ar lumina. Bun. Nicio problemă. Schimbăm atunci și punem sursa în loc de baterie. Să găsim aici o mufă de 13. Asta este mufa de 13. O legăm aici, bun, și pornesc sursa 3, 2, 1. Da, și nu este niciun scurt deosebit. Apăs butonul de power. Bun, și în momentul în care l-am apăsat, ați văzut scurtul. Am și deconectat. Mai pun o dată camera deasupra. Hai să vedem așa. Și să vedem acum, vedem ceva pe aici. De obicei aici pe colț e un condensator care intră în scurt. Am pornit sursa, da, și apăs butonul de power 1, 2, 3. Da, dar nu. Am impresia că ceva se încinge aici, în zona asta. Bun, mai opresc sursa odată. Să vedem dacă se răcește. O să folosesc suflătoarea asta. Să încercăm să răcim un pic zona. Bun, și hai să mai încercăm o dată. Pornim sursa. Da, și apăs butonul 3, 2, 1. Da, și apare chiar de pe margine. Acum, bună întrebare este dacă scurtul este sub shield sau sub placă. Da, aia este întrebarea zilei de astăzi. Hai să ne uităm un pic. Un 13. Bun, ăsta e iPad-ul la care am lucrat înainte. iPhone. Să căutăm un 13. Să vedem cum arată. Să opresc captura asta, să vedem tot ecranul. Bun. Și noi am observat că se încălzește undeva în zona asta, da? Dar se încălzește, nu este pe main. Este un condensator după main. Foarte interesantă treabă. Da, undeva pe aici. 3V15 touch. Poate fi oricare dintre ea. Da, nu știu cum să facem, sincer. Poți. Bine. Bun, o să încerc să tai un pic shield-ul ăsta de aici, să vedem dacă problema este de aici, de sub shield, sau este de mai departe. Așa că mă mut la microscop. Așa. Hai să punem așa ecranul ăsta.
Pornesc sursa. Apăs butonul de power. Nu-mi dau seama de unde vine. Da, și acum a dispărut scurtul meu. Interesant. Da, se și simte asta aici, fierbinte. O să-i tai o tăietură aici, așa. Bun, acolo are și niște lanțuri care ajung până înăuntru. Adică shieldul ăsta este decupat în unele locuri. Că am putea desface asta frumos. Și cred că mai bine tăiam înainte, că măcar păstra să nu intre toată pilitura prin gaura asta. Bun, totuși eu cred că problema e undeva pe aici. Hai să astupăm un pic gaura. Punem niște bandă așa. Bun. Așa, deci am decupat aici, am pus banda și începem tăiatul. Nu tăiem foarte agresiv, că asta e destul de subțire tabla comparată cu cea de la iPad-uri. Bun, și acum încercăm să venim încoace cu tăietura cum putem, fără să afectăm placa. Așa cumva. Bun, hai să vedem acum. Dacă putem decupa bucata asta. Cu foarte mare grijă. Și acum o să ne dăm seama clar dacă problema este de aici, de sub shieldul ăsta, sau este dintre plăci. Da? Dacă e dintre plăci, trebuie scoasă placa, pusă pe plită, desfăcută, văzut unde e scurtul, apoi făcut ribol, pus înapoi și așa mai departe. Așa. Mă asigur că nu va atinge aici nimica, nici piesă. Prostia asta trebuie să o tai cumva. Încurcă. E foarte tare. Așa cumva, bun. Hai să vedem acum, nu știu dacă ați văzut ceva. Da, a fost foarte aiure acolo.
Bun, mai pornim la dată. Asta. Sursa, trecem pe camera termală și să dăm luminează aici sau nu. 3, 2, 1. Yes. Da? Deci este clar al patrulea condensator. Bun, mai pornesc o dată să vedem mai clară treaba. 1, 2, 3, 4. Da? Al patrulea condensator și dacă ne uităm aici pe board view, un pic să-mi desfac camera. Este, am zis de aici, nu? Al patrulea condensator este chiar ăsta de aici, da? Deci, cum am zis eu, este pe linia asta de 3V15 touch display. Na, tare. Bun. Deci am zis al patrulea. Hai să vedem cum îl zburăm de aici. O say hello to my little friend. Vreau să mai suflu un pic. Așa. Încercăm acum să-l scoatem. Vă pun să vedeți și voi. Așa. Îl voi forța un picuț, dar nici nu trebuie tare, că astea s-au încălzit. Cum i-a fost rău și s-a simțit rău. Că aproape se dezlipesc singure. Bun. Hai să vedem aici să nu se atingă ceva. Bun, totul este ok. Mă enervează chestia asta de mor. Și asta mă supără. Bun, uite că am reușit să tai colțul ăla. Bun, și am tăiat și aici. Așa, hai acum să îi dăm, e legată mufa, da? Îi dăm drumul iară la sursa. Așa, și apăs butonul de power, da? Și acum vedem un boot normal. Da? Arată perfect. Bun. Opresc sursa și revin după ce asamblez telefonul să vedem cum merge. Bun, și am revenit cu telefonul asamblat. Nu am lipit ecranul pentru că așa l-am primit cu el dezlipit și poate vor să mai facă ceva. Îi legăm un USB, ne uităm aici la consum, da? Și ne apare că bateria este un pic obosită. Așteptăm un pic să se încarce, vedem așa o scăriță normală de încărcare, da? Ceva tipic pentru Apple. Bun, și a început să buteze. Da, interesant că se vede pe video partea de infraroșu. Bun. Rar să fie? Da, nu, că nu se vede nimica, nu știm cine este. No SIM available, telefonul merge, touch avem. Asta a fost reparația, nu a fost complicat, că nu trebuie să redesfacem plăcile, așa că, ce să zic. Mulțumesc că m-ați urmărit, ne vedem data viitoare, salutare!